Da, da, da. Da, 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 no. Da, dar vezi că așa au fost în Păi da, dar notătorii olimpici făceau antrenamente în ocean acolo și au murit așa, din cauza... Bun, e bine. Și... E chiar că singur. Mulțumim. Da, păi... Chiar acum s-a pe stadion și astăzi la ora 11 s-a împlinit o săptămână de când am îngropat-o pe Bambi. Da. Dar păi mă duc acasă michenaș, nu stau mult. Și mă duc acasă... A, e plecată. Da, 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 da.